Abdomenul bine conturat este visul tuturor, dar oricine a avut vreodată abdomenul plat știe că acesta este un vis care poate trece oricând, datorită dietei necorespunzătoare, nopților nedormite sau antrenamentelor inexistente. Un abdomen plat nu este chiar atât de ușor de obținut, dar exercițiile noastre din această săptămână te pot ajuta. Deci, să începem! Vom începe cu mici rotații ale capului. Facem semicercuri. În acest fel vom activa mușchii gâtului. Acum vom face cercuri complete. E foarte bine, nu-i așa? Acum rotește și în celălalt sens. Prima dată facem semicercuri, apoi cercuri complete. Ne întoarcem cu capul în centru, umerii și spatele sunt drepte. Respirăm, deschidem bine plămânii și expirăm. Cu brațele facem aceleași mișcări pe care le facem în apă când înotăm. Deschizi bine brațele, iar apoi ușor împingând din omoplați, brațele le aducem în față și expirăm. Perfect! Acum aducem un braț înapoi cu o ușoară rotație a truncului și expirăm. Alternăm dreapta-stânga. Expiră când rotești trunchiul. Haide, încă un pic, foarte bine. Picioarele sunt încrucișate, mâinile pe genunchi, rotim partea superioară a corpului, așa cum am învățat deja. Haide, să începem. Poziția de bază, genunchii sunt îndoiți, picioarele sunt depărtate la nivelul șoldurilor, spatele este drept, umerii sunt relaxați, la fel și gâtul. Haide, și un zâmbet frumos. Acum facem balansări ușoare din pelvis. Abdomenul este încordat, spatele este drept, pieptul este bine deschis. Perfect, faci foarte bine. Menține un pic poziția, ridică brațul stâng, zâmbește, capul este drept. Coboară și respiră. Acum expiră și întoarce-te la exercițiu. 8 repetări. Balansează bine pelvisul. În acest fel îți încălzești bine mușchiul trunchiului care vor urca un pic astăzi. Haide, încă puțin, menții iar poziția, ridici brațul drept, gâtul este întins. Ne simțim foarte bine atunci când avem poziția dreaptă, nu-i așa? Încerci să menții controlul prin poziția brațelor pentru a înțelege unde este centrul de greutate. Spatele este drept, menține poziția, brațele sunt ridicate în sus. Relaxează-ți un pic brațele, îți miști un pic corpul în față, expirând lent, întinzi spatele pe podea. Brațele le punem deasupra capului, gâtul este relaxat, iar acum ridici brațele înainte. Toată mișcarea este din abdomen, el te aduce în poziția inițială. Inspiră și expiră. Acum mărește un pic ritmul dacă vrei, altfel continuă în ritmul propriu. Întotdeauna ne controlăm partea de sus a corpului având abdomenul bine încordat. Crește în intensitate încet și adaugă mișcarea picioarelor. Ridică piciorul când ești sus, coboară când ești întinsă. Alternează picioarele. Haide, încă o dată. Acum ambele picioare în sus, genunchii formează un unghi drept, îți pui mâinile sub genunchi și îndrepți spatele. Acum încercăm să îndreptăm picioarele. Aceasta este adevărata provocare. Dacă nu poți, păstrează-le la un unghi drept și pune-le pe podea. Ok, foarte bine. Acum ne întindem pe podea, spatele este întins, un picior este întins pe podea, celălalt îl ridicăm. Genunchiul este îndoit și îl apucăm pe dedesubt cu mâinile. Abdomenul este întotdeauna încordat, buricul este împins spre interior. Ridică umerii, bărbia spre piept. Schimbă piciorul și expiră. Un genunchi este îndoit, celălalt este întins. Perfect! Ține tot așa. Acesta este un exercițiu optim pentru trunchi. Repetă, respiră și schimbă. Adaugăm un grad de dificultate, întinde piciorul în sus, schimbă și întinde, schimbă și întinde. Excelent!
Nu uita să ții abdomenul încordat. Gâtul trebuie să fie cât mai relaxat. Acum picioarele sunt drepte tot timpul. Alternăm și balansăm ușor. Facem foarfeca cu picioarele. Foarte bine. Încă un pic. Lucrăm tot timpul. Acum relaxează-ți picioarele, adu genunchii la piept și strânge-i bine. Excelent! Probabil simți cum te arde un pic abdomenul. Întinde picioarele și mașează ușor mușchii abdominal cu palmele. Acum facem un triunghi din degete, cum am mai făcut și punem palmele sub bazin. Picioarele ridicăm spre tavan. Acum adu spre podea un picior, apoi pe celălalt. Abdomenul este încordat. Buricul este băgat bine în interior. Partea lombară rămâne întotdeauna lipită de sol. Inspiră când cobori piciorul, expiră când îl aduci în sus. Acum vom coborî ambele picioare, dacă te simți pregătită, bineînțeles. Nu uita să ții abdomenul încordat și respiră. Dacă crezi că poți desena un cerc în aer cu picioarele, ești liberă să o faci. Bazilul nu trebuie să se miște, este stabil pe podea. Perfect! Și acum în celălalt sens. Acum aducem picioarele în poziția inițială și facem un cerc cu un singur picior. Apoi cu celălalt. Acum îndepărtează-le pe amândouă și desenează un cerc. Le cobori apropiate, le urci îndepărtate. Excelent! Vom continua așa. Suntem din ce în ce mai aproape de un abdomen ferm. Inspiră când cobori picioarele, expiră când le aduci în sus. Aducem genunchii la piept și strângem bine. Din această poziție ridicăm din nou picioarele în sus. Mâinile sunt întinse deasupra capului și expirăm când abdomenul încordat, ridicăm trunchiul. Spatele rămâne drept. Încet coborând spre podea, respirând. Picioarele sunt întinse când suntem în poziția culcat. Dacă este prea dificil, poți să continui exercițiul de la început. Acum adăugăm un grad de dificultate. Contractă bine de tot abdomenul și concentrează-te asupra mișcărilor, ca și cum ai fi la dans. Respiră și relaxează-te un moment. Acum ne așezăm pe o parte și încercăm să stabilizăm prin încordarea abdomenului. Acestea sunt exerciții excelente pentru întregul corp, nu doar pentru abdomen. Așadar, ne așezăm pe cot, acesta fiind în dreptul umărului. Piciorul de pe sol este îndoit, cel deasupra este drept. Ridică pelvisul în sus, ca și cum ai avea o crânglie legată în jurul taliei care te trage în sus. Încercând să rămânem în linie dreaptă, nu trebuie să mergem nici înainte, nici înapoi. Împinge bine buricul spre interior. Coboară bazinul încet spre sol, fără a atinge podeaua. Este doar o mișcare a pelvisului. Super! Repezi de 5 ori. Faci foarte bine. Menține poziția. Brațul este întins în exterior. Acum adu brațul ridicat sub corp, în dreptul taliei. Încearcă să mergi cât mai în spate cu brațul. Nu uita să respiri și să menții abdomenul încordat. Expiră când ai brațul sus, inspiră când îl cobori. Ne menținem poziția, brațul în șold, aliniază picioarele, ridică ușor din pelvis, abdomenul este încordat. Fă mișcări înainte și înapoi cu pelvisul. Inspiră și respiră. Acest exercițiu nu este ușor, știu. Faci foarte bine. Menții. Și jos. Încercăm și pe partea cealaltă. Se spune că frumusețea se află în simetrie. Să treci la poziția de bază, cotul este în prelungirea umărului, spatele este drept, piciorul de pe sol este îndoit, cel de deasupra este drept. Împinge bine buricul în interior și ridică pelvisul. Ridicăm tot trunchiul. Mâna este inițial în șold.
Inspir și respir. Încă puțin. Sus și jos. Încă puțin. Acum, menții benzinul ridicat și aduci mâna spre tavan. Încordează bine abdomenul. Este cel care ne permite să rămânem în echilibru. Expiră și adu brațul pe dedesubt. Întinde-l cât mai mult posibil. Expiră când aduci brațul în sus și repeți. Haide, încă o dată. Acum ambele picioarele sunt îndoite. Expiră și acum mișcă pelvisul înainte și înapoi. Abdomenul este foarte bine încordat. Super! Înainte și înapoi. Ne menținem poziția. Mai facem? Cu siguranță acum ești mult mai pregătită. Și acum cobori încet. Ne întindem pe burtă. Corpul este foarte bine aliniat. Coatele sunt la nivelul umerilor, la fel și picioarele. Pune-te în coate, spatele este drept, genunchii ușor îndoiți și încearcă să menții poziția. Perfect! Poți ridica genunchii de pe sol. Important este să rămâi și în echilibru. Foarte bine! Este un exercițiu pentru întregul corp. Acum stai în poziția scândură. Felicitări, este foarte bine. Trebuie să menții poziția încă un pic. Încearcă să efectuezi exercițiile zâmbind. Mai stăm câteva minute în această poziție. Înapoi pe podea, genunchii sunt lipiți de podea. Coatele sunt pe sol, spatele este drept. Acum ne întindem din nou pe podea, coatele sunt întinse, spatele este arcuit. Acum întinde tot corpul. Brațele sunt înainte. Acum vom efectua un exercițiu pentru mușchii din spate. Brațele întinse bine înainte, respiră și ridică ușor din omoplați îndepărtând brațele. Abdomenul este bine încordat pentru că eforturile tale să fie recompensate. Ridică brațele ușor de pe podea și efectuează aceeași mișcare, numai că de data aceasta brațele sunt ridicate. Împinge coturile înapoi, omoplații se apropie. Respiră în spate, inspiră în față. Foarte, foarte bine. Acum aducem tot brațul înapoi. Palmele sunt întoarse spre interior. Încearcă să-ți atingi fesele. Încordează bine de tot mușchii spatelui. Menține poziția cu mâinile la spate. Perfect. Încă un pic. Totul este foarte bine încordat. Super. Jos și respiră. Încet ne ridicăm înapoi pe călcâie. Brațele le ținem înainte, întindem foarte, foarte bine spatele. Este un exercițiu perfect pentru întregul corp. Pustul se află pe partea centrală și ne oferă echilibru. Super! Acum cu picioarele încrucișate, mâinile pe genunchi, respirăm. Mișcăm trunchiul înainte și înapoi. Mâinile se află pe genunchi. Super, înainte și înapoi. Acum mâinile le punem deasupra capului. Întoarce trunchiul într-o parte. Foarte bine. Mișcă capul, respiră și relaxează-te. Este un exercițiu foarte, foarte bun de întindere. Acum în cealaltă parte. Excelent. Mâinile pe genunchi, rotim trunchiul mai întâi într-un sens, apoi în celălalt. Așa cum am învățat în săptămânile precedente. Respiră și expiră. Oprește-te în centru și îndreaptă spatele. O respirație cu mâinile deasupra capului. Inspiră și expiră de câteva ori. Ca și cum ai vrea să iei energie din exterior și dorești să o distribui în întreg organismul. Unește palmele în față și mișcă-ți umerii înainte și înapoi. Rotește capul. Încheiem exercițiul cum l-am început. Te felicit, ai făcut excelent! Bravo!
Îți voi dezvălui un secret. Dacă faci exercițiile dimineața, efectul va fi chiar mai mare. Fă exercițiile în mod constant în fiecare zi. Și nu uita, Slim Cut topește grăsimea, accelerează metabolismul și crește energie. Până data viitoare!